Cred că mă întâlnesc cu Nelu de fiecare zi. În fiecare zi când mă duc pe stradă, deci este ardeleanul de acasă. Eu cred că n-a trebuit să caut mult. Indiferent, sunt două lumi diferite. Teatru mai mult pentru că sunt legat de Cluj și în Cluj nu se prea fac film. Care se ivește, deci nu este... N-am o preferință. Se lucrează altfel în teatru, se lucrează altfel în film. Ce e interesant să lucrez. Emoțiile care se văd, pentru că în film e acolo pelicula. Și în teatru poți să repeți până când se prezintă spectacol, până când iese premiera, poți să repeți de fiecare dată. Ceea ce vezi nu se întâmplă chiar atunci în fața ta, cum e la teatru, deci nu poți să-l simți pe actor imediat în prezența lui vie. În film te vezi de aproape, deci trebuie să ai o reacție mică, dar în interiorul tău trebuie să se întâmple același lucru. Câteodată mi se pare că, am aflat ceva și peste 2 minute... Mie îmi place să lucrez cu regizorul cu care mă pot juca, care are umor și mă lasă liber. Deci nu îmi spune exact ce trebuie să fac, îmi dă punctele esențiale și îmi lasă libertatea ca să le umplu ei. Să fie punctual, să se concentreze, pentru că spectacolul nu durează doar alea 2-3 ore cât ei sunt în fața spectatorului, ci spectacolul începe deja de dimineață. Când, fără să vreau, dar mă gândesc deja că în seara asta voi avea spectacol, cine voi fi, ce voi face. Și spectacolul nu se termină odată cu căderea cortinei, ci mai durează până când se culcă omul și încă mai trăiește în ritmul spectacolului. Să fie ei înșiși, să se joace. Pentru toată lumea asta era problema primordială. Ce se întâmplă cu imigranții ăștia? O să fiu minoritar în țara mea. Mă rog, pentru mine a fi minoritar nu este o problemă, pentru că eu sunt tot timpul minoritar, deci oriunde mă duc. Asta a fost o idee foarte bună a lui Marian, că a adus un actor turc, care, în afară de turcă, nu vorbește absolut nimic. Dar nimic. Deci niciodată nu știam Yilmaz despre ce vorbește. Și nici el nu știa despre ce vorbesc eu. Da, multe scene ar trebui să le număr. Multe scene sunt improvizate.